Jessica, vezi să mă luăm un bandaj pentru tati? Vezi aici mă buba. Vezi, mă doare aici buba. Yeah. Vezi să mă luăm pentru tati un bandaj? Right here. Yeah. Okay. Mă doare. Ce luăm de aici? Ce luăm? Lucy. Ok? Ce luăm de aici? Cum se cheamă asta? Cum se cheamă asta? Cum se cheamă? Cum se cheamă? Pui la tati pe mână? Put this one. Și cum se cheamă asta? Cum se cheamă asta? Army. Da, cum se cheamă? Army. Nu-i bandaj. Army. Și asta cum se cheamă? Buttons. Cum? Buttons. Mai tare, că să te aud. Nu pot să te aud. Cum se cheamă asta? Buttons. Bandaj? Oh, și pui la tati pe mână? Right here. Put it right there? Okay. Ce pui acolo? I'll put it right here. Ce pui right here? I'll put it there. Yeah, ce pui right there? Let's take it off. Cum se cheamă? Mommy! Nu pot să nu mai aud. Cum se cheamă? Bandaj? Buttons. Yeah, tati. Iubite. Deci mie guriță? O guriță. Little monkey ce ești? Owie, owie, owie. Owie, owie, owie. Ia, aia este aui. Nu mai puteam să te aud deloc. Thank you pentru bandaj, tati. Take it on buttons. Ok, tu.